De ce capitala Turciei este Ankara și nu Istanbul? Multe persoane își pun deseori această întrebare. Într-adevăr, până la urmă, Istanbul a fost capitală vreme de aproape 500 de ani. Dintr-o dată, orașul capitală al Turciei a devenit necunoscutul Ankara. De ce? Motivele transferului capitalei au fost foarte convingătoare, iar principalul argument a fost ocuparea Istanbulului de către trupele franceze și britanice după înfrângerea Imperiului Otoman în primul război mondial. Înțelegând bine că principalul oraș al țării a ajuns în mâinile aliaților, iar întreaga țară și-ar putea pierde independența, Pașa Mustafa Kemal Atatürk a mutat capitala la Ankara, un oraș îndepărtat de front. Ankara în sine i-a atras pe susținătorii lui Kemal cu peisajul său montan, ceea ce face capitala inaccesibilă în cazul unei invazii, precum și pentru locația sa convenabilă chiar în centrul țării, ceea ce simplifica foarte mult comunicarea și coordonarea între forțele supuse lui Mustafa Kemal Atatürk. Atitudinea ideologică a viitorului reformator care dorea să se rupă de trecut și să construiască un nou stat național, așa cum el spunea, de la zero, au jucat un rol important în alegerea noii capitale. După recunoașterea Republicii Turcia de către puterile occidentale în 1923, toate instituțiile și ambasadele s-au mutat la Ankara, iar rolul onorabil al capitalei culturale și a celui mai important centru economic al țării au rămas Istanbulului. Astfel, un oraș necunoscut, la un moment dat și destul de afectat de inundații și declinul populației, a devenit capitala politică a Turciei. După aproape un secol, Ankara a fost consolidată ca un centru administrativ, politic și economic. Mutarea capitalei înapoi la Istanbul ar necesita investiții uriașe și o reorganizare completă. Cu toate acestea, Istanbul a rămas un centru cultural, economic și istoric extrem de important.